ziua, doamnelor și domnilor! Mă numesc Corina Butnariu și astăzi eu sunt gazda emisiunii Hunedoara în direct, o emisiune astăzi ediție specială. Și nu zic întâmplător ediție specială, deoarece vreau să discutăm astăzi, în cadrul emisiunii, despre ce înseamnă să reconstruim România. Să vedem cum putem schimba lucrurile, cum putem ajunge pe o cale a dezvoltării. Bineînțeles, nu uitând ceea ce înseamnă baza României. Astăzi, despre reconstruirea României, am onoarea să discut cu domnul senator Claudiu Târziu, bineînțeles președintele Consiliului Național de Conducere AUR. Bună ziua și mulțumim mult că ați acceptat invitația să veniți în cadrul emisiunii noastre. Salut, vă mulțumesc foarte mult pentru invitație. Este pentru prima oară la DEVA când particip la o emisiune de televiziune și mă bucur. Mă bucur că o să putem purta o discuție deschisă, ținând cont de faptul că dumneavoastră ați fost și sunt foarte convinsă că este o meserie pe care nu o veți uita niciodată și anume jurnalismul. Sunteți jurnalist de meserie. Da, așa este. 28 de ani am mâncat pâinea asta și a fost o vocație împlinită, a fost o mare bucurie pentru mine să pot să fac ceea ce mi-a plăcut să fac. Aș întrăzni să spun că și astăzi, până la urmă, fac tot această meserie, numai că într-un alt fel. Până la urmă, jurnalismul adevărat este cel care încearcă să schimbe lumea în bine, nu doar să informeze cu privire la o stare de lucruri de la un moment dat. Și asta facem. Încercăm să schimbăm lumea în bine, acum cu instrumente politice. Să înțeleg că asta a fost baza care a declanșat intrarea dumneavoastră în politică. Da, m-a ajutat foarte mult faptul că am fost jurnalist atâta vreme, pentru că am cunoscut foarte bine toate mecanismele politice, toți actorii politici și în lumine rampei și în culise, tot ceea ce înseamnă practic funcționarea unui stat, de la comunitățile locale până la administrația centrală. Asta e un mare avantaj. Pe de altă parte, am fost martorul fidel și am scris despre asta al tuturor momentelor importante din 1992, când am debutat, până în 2020, când am intrat în Parlament și a trebuit să las condeiul pentru un moment, pentru un moment pe care Dumnezeu îl știe când, care este acela. M-a ajutat mult meseria și mă ajută și astăzi, pentru că, vedeți, noi jurnaliștii tragem esența din lucruri și reușim să o exprimăm de cele mai multe ori astfel încât să fie pe înțelesul tuturor și, de asemenea, de multe ori să spunem lucruri pe care cei mai mulți nu le cunosc, nu le știu sau nu știu să le exprime. Să reușim să citim printre rânduri, pentru că foarte multă lume poate nu reușește să citească printre rânduri ce se întâmplă, de fapt, în ceea ce înseamnă în administrație, în tot, pentru că de acolo este cheia. Iar eu sunt pe principiul că schimbarea este de la om la om. Și jurnaliștii reușesc să rupă acea barieră, să ajungă de la om la om. Ce înseamnă reconstruim România pentru Alianța pentru Uniunea Românilor? Alianța pentru Uniunea Românilor a gândit un program de reconstrucție a României, pentru că a constatat că România a fost supusă unui program de peste 3 decenii de deconstrucție. Deconstrucție economică, deconstrucție educațională, deconstrucție spirituală, deconstrucție morală, deconstrucție pe toate palierile societății și în toate domeniile societății. Cineva a făcut un experiment cu România, iar cei care l-au pus în practică, din păcate, sunt români. Ne-am săturat să ni se întâmple acest lucru după atâta amar de vreme și cred că toți românii s-au săturat, toți înțeleg ceasul greu al istoriei pe care îl trăim și toți vor o schimbare în bine. Toți vor trecerea de la deconstrucție la reconstrucție. Și atunci ne-am gândit care sunt domeniile vitale de guvernare unde trebuie acționat rapid, pe termen scurt, mediu și lung. Pentru că programul nostru vizează inclusiv schimbări care pot dura mai mult de un mandat de guvernare, mai mult de o legislatură de 4 ani. Am început cu demnitatea pe care trebuie să o redăm românilor și României și am încheiat acest program al nostru cu identitatea pe care trebuie să o cultivăm. În interiorul acestor două mari repere se regăsesc toate cele care se referă la unul
sau la altul și care fac, dau consistență unuia sau altuia dintre aceste două repere. Vorbim de educație, vorbim de sănătate, vorbim de economie, de taxare, vorbim de cum putem folosi în interesul românilor bogățiile cu care Dumnezeu ne-a dăruit această țară. Vorbim despre tot ceea ce românii de altfel știu că trebuie făcut. Mulți dintre ei știu și cum trebuie făcut, dar n-au fost niciodată întrebați. Noi astăzi suntem la Deva într-un turneu național, tocmai de consultare publică asupra programului pe care l-am gândit pentru România, pentru că suntem conștienți că nu vom guverna doar pentru membrii și simpatizanții noștri, doar pentru cei care ne vor vota, ci vom guverna pentru toți românii și toți românii trebuie consultați, ascultați, luăm ceea ce este în consonanță cu doctrina și cu viziunea noastră și punem în practică. Că punem în practică. Fiecare județ are problemele lui, automat acest turneu vă ajută foarte mult să identificați fiecare zonă în parte care sunt necesitățile de care au nevoie. Da, acum sunt probleme macro și probleme micro. Sunt probleme de ordin național și sunt probleme de ordin local. Dar și cele de ordin local de multe ori au cauze la nivel național. Exact. Și atunci dacă sistemul este reformat sau îmbunătățit cum trebuie, totul se reverberează de sus în jos. Din păcate, suntem astăzi în situația în care lucrurile nu mai pot fi schimbate în bine de jos în sus, așa cum eu mulți ani am crezut, pentru că de asta am și rămas mulți ani în societatea civilă, unde am activat 25 de ani. Dar de ce credeți că nu mai pot fi schimbate de jos în sus în momentul de față? Pentru că stricăciunile sunt atât de mari încât lucrurile bune pe care le poți face jos la firul ierbii nu pot să mai producă modificări în sus. Nu ai cum. Nu mai au impact. Câți oameni ar trebui să facă educație pe reperele normalității la nivel micro ca să se poată schimba sistemul de educație la nivel macro? Vă dați seama? Și atunci trebuie schimbat de sus în jos. Asta avem de făcut. De aceea am intrat în politică, de aceea năzuim să luăm votul românilor pentru investirea noastră cu această responsabilitate de guvernare a României. În momentul de față, lumea este foarte nemulțumită de ceea ce se întâmplă la nivel național. Ați văzut recent problemele din sistemul de învățământ. Cum vedeți aici schimbarea? Pentru că avem în momentul de față foarte mulți oameni pregătiți în anumite domenii, dar în domeniile cheie ne lipsesc. Nu mai avem oameni care să cunoască o meserie, nu mai avem oameni care să reușească să... Despre asta e vorba. Prea multă vreme sistemul de educație n-a fost racordat la piața muncii. Nu s-a interesat nimeni. Dom'le, e nevoie de mai mulți juriști sau mai mulți de mai mulți electricieni? E nevoie de mai mulți ingineri sau de mai mulți profesori de limba română? Hai să vedem. Într-un moment e nevoie de unii, într-un număr mai mare, într-un alt moment de alții, într-un număr mai mare. Și să calibrăm sistemul de învățământ în consonanță cu ceea ce are nevoie piața. Pentru că o societate care se lipsește de specialiști nu poate să meargă spre succes, ci mai degrabă spre colaps. Asta ni se întâmplă de multă vreme. Contraselecție, lipsire de racordare la realitate. Noi vom schimba lucrurile acestea. Am scris în program de guvernare cum ne întoarcem în primul rând la principiile de educație gândite de Spiru Haret, care viza intrarea unui elev obișnuit, fără cunoștințe, fără nimic, în sistemul de învățământ și ieșirea acestuia după un număr de ani de școală ca om întreg, ca om pregătit să ofere societății ceea ce știe, ceea ce poate. Cu un nivel de cunoștințe generale foarte bun, cu o specializare făcută, cu un caracter călit. Ei, asta avem de făcut și noi. V-ați gândit la parteneriate cu mediul privat? Da, desigur, avem în vedere conlucrarea îndeaproape cu
ONG-uri, asociații profesionale pentru a cultiva, de exemplu, anumite dexterități pe care elevii le pot avea. Unul poate să aibă înclinații tehnice foarte bune și să poată intra într-o zonă din asta de construcție de nave, de construcție de avioane, de construcție de tot felul de mașini și mecanisme. Altul poate să aibă o înclinație mai pronunțată artistică și poate să învețe foarte bine să cânte la un instrument sau să picteze sau să învețe arta actorului. Trebuie descoperite vocațiile acestor elevi. Da, pentru că lipsește elevi. Consilierea. Asta este o problemă într-adevăr mare. Vedeți, înainte vreme, pe când am făcut eu școala, nu se punea accent pe consilierea vocațională, pe psihologie, nu prea era la noi prizat domeniul ăsta, dar era suplinit de o ofertă abundentă de preocupări. Adică erau acele cluburi ale elevilor, erau școlile populare de artă, erau tot felul de organizații care umblau prin școli să recruteze elevi. Și te vedeau că ești mai talentat la sport sau la muzică, la științe sau la literatură. Și îți dezvoltau această latură. Te invitau acolo, puteai să faci în mod gratuit și să faci performanță cu adevărat. Și aceea era o bază mare de selecție din care au ieșit foarte multe vârfuri. Câți olimpici, ce performanțe intelectuale a făcut România într-un sistem, atenție, opresiv, dictatorial, în care în general elita era inhibată. Și cu toate astea am avut scriitori excepționali, avut o literatură în timpul ăla de nebănuit într-un sistem dictatorial. Da, am avut artiști plastici excepționali, actori. Ce filme! Ne uităm și acum cu drag la ele, nu? Și acum ne lăudăm cu trecutul. Din păcate, doar asta ne-a rămas. Pentru că despre prezent este mai greu în momentul de față. Dar nu-i puțin. Și în față. Nu-i puțin. Pentru că dacă noi ne cunoaștem bine trecutul, dacă îl recunoaștem, dacă ne inspirăm din trecut, din metodele bune care au fost în trecut. Nu trebuie să reinventăm roata, trebuie evident, doar să luăm, să o aplicăm din nou. Putem să facem din nou performanță, pentru că poporul ăsta n-a secătuit în inteligență, în talent, în farmec. Nici vorbă. Doar că nu mai e pus în valoare. Trebuie să-i creăm contextul social, politic și economic potrivit ca el să se dezvolte. Asta propune AUR. Da, pentru că generațiile de astăzi sunt viitorul de mâine. Și este foarte important acum, în prezent, să facem schimbări pentru a putea mișca lucrurile, să ajungă acolo unde este nevoie. Deja să știți că e destul de târziu. Destul de târziu. Noi am ratat momente foarte importante și am lăsat atâtea generații să meargă pe o cale greșită în educație, în dezvoltarea personală, profesională. Atâția români care au fost lăsați să plece sau au fost îndemnați să plece peste hotare pentru că n-au avut aici nici o recunoaștere profesională cum se cade, nici un salariu decent, nici condiții de lucru adecvate. Ei, ne-am lipsit de toți acești români capabili, curajoși, care și-au făcut o carieră, un nume, au făcut și averi unii dintre ei în străinătate, au adus plus valoare acelor țări și pe noi ne-au văduvit de aportul lor social care era extrem de important. Cum reușim să-i readucem acasă pe acești români? Schimbând contextul social în bine. Atunci când vom avea un sistem de sănătate decent, nu zic performant, dar măcar decent, în care să intri cu o boală, să fii vindecat de acea boală, nu să ieși mort de altă boală. Când vom avea un sistem de educație care va merge pe principiile de performanță și, de asemenea, va fi atent la ambele lucruri de care are nevoie omul în viață, nu doar de cunoștințe, ci și de caracter, să-l formeze întreg. Când vom avea o infrastructură acceptabilă, astfel încât să putem să ajungem într-un colț în altul al acestei țări cu mărfuri, cu interese particulare, cu interese de afaceri și așa mai departe. Când vom avea un sistem de taxare, de taxe și impozite echitabil. Cred că aici ați spus punctul pe ei, ținând cont de faptul că mediul de afaceri anul acesta a avut, să spunem, parte de un tratament nu tocmai plăcut, ținând cont de faptul că s-au mărit taxele, s-au mărit impozitele. Și se vor mai mări.
se vor mai mări pentru cum că vedeți aici soluția? Cei aflați la guvernare, care au fost și până ieri, sunt și de ieri încoace. Pentru că, la urma urmei, mediul privat cotizează la bugetul de stat. Ei nu știu să facă bani pentru statul român. Ei știu să ia cu șapca bani. Ei nu încurajează producția, ci măresc taxele și impozitele. Ei nu ajută întreprinzătorul, că e mic, că e mediu, că e mare. Ei îi ajută doar pe clienții lor politici, îi favorizează și dau întâietate multinaționalilor care își externalizează profitul. Și așa nu se poate decât punând biruri din ce în ce mai mari pe tot românul. Nu o să fie bine. Ei, noi ce vrem să facem? Vrem să creăm un context favorabil dezvoltării micilor afaceri. Cum facem asta? Întâi de toate, lipsindu-ne de acea spaimă a controalelor nenumărate, îndelungi și frecvente. Instituțiile de control trebuie comasate, trebuie sintetizate, să zicem așa, poate că într-o singură autoritate, cu mai multe direcții de control. Iar aceste controle se desfășoare numai o singură dată pe an, dacă e nevoie, și atunci, la agentul economic, la societatea comercială. Nu stai toată ziua să dai cu subsemnatul la stat. Tu ai de făcut producție, ai de făcut bani în interesul statului până la urmă. Da? Și a tuturor. Bun. Cum s-a întâmplat în pandemie, când erau firme care primeau poate și de 3-4 ori într-o săptămână control de la aceeași instituție. Da, de control. Și acum se întâmplă lucrurile astea. Și înainte de pandemie se întâmplau. Tot timpul... Atunci au devenit mai vizibile. Întreprinzătorul român a fost călcat de organele de control, care de cele mai multe ori sunt mânate în astfel de operațiuni, nu de vreo, dilemă profesională, de vreun impuls de conștiință, ci pur și simplu de dorința de a mai comite un act de corupție, că despre asta e vorba. Da? Trebuie să încetăm o dată cu asta. Doi, să impozităm corect. Cei care vor cum avea vedeți impozitarea corectă? Cifra de afaceri de până la 5 milioane de euro. 5 milioane de euro acum ca cifră de afaceri nu mai e așa o sumă exorbitantă. Au avut grijă și au tipărit destul de mulți bani și a scăzut valoarea banului. Da. Cei de până la 5 milioane de euro vor fi impozitați cu 2%. Și nu mai ai probleme cu acte, 2% cu pe cifra de afaceri. Pe cifra de afaceri. Nu mai ai că n-am profit, că să pun pe cheltuieli. Știți cum se întâmplă acum. Bun. Odată. Ceilalți vor fi taxați cu 16%, iar dintre aceștia, cei care în mod evident au o cifră... 16% aici, îmi cer scuze că vă întrerup, 16% din cifra de afaceri sau 16% din profit? Din profit. E bună întrebarea, că mă ajută să precizez. 16% din profit, din profitul declarat. Acolo unde cifra de afaceri este mare și profitul declarat este mic sau inexistent, cum se întâmplă la multinaționale. Acolo este o problemă. E clar că e o problemă și atunci noi rezolvăm problema taxând cu 1% din cifra de afaceri. N-ai vrut să plătești banii pe profit? Lasă că vei plăti pe cifra de afaceri. Ai 1 miliard de euro cifră de afaceri? Eu nu cred că tu n-ai făcut profit. Că nu mai ții afacerea. Corect. Închizi, nu? Dacă n-ai profit. Corect. Sau ieși pe pierdere, că se mai întâmplă și așa. Ei își fac cheltuieli cu firme din alte părți, astfel încât să nu aibă niciun fel de profit. Nu, taxăm frumos cifra de afaceri. Să văd dacă îți convine. Poate că îți vei face calculele și vei declara corect profitul. Și eu te voi impozita corect. Noi nu vrem să prigonim pe nimeni, nu vrem să-i alungăm pe cei care nu sunt români în afacerile din România. Nu. Vrem doar să fie toți tratați corect. Corect, da. Și ceea ce nu se întâmplă astăzi. Multinaționale sunt favorizate, competitorii români sunt mâncați pe piață, ce să mai discutăm? N-au nicio șansă. Se luptă de la lună la lună. Da. Își doresc să țină oamenii buni angajați, dar din păcate nu-și permit pentru că taxele sunt foarte mari pe salarii. Oamenii sunt nemulțumiți pentru că salariul minim pe economie este totuși nu îi putem spune nici măcar decent. Nu e decent. Pentru că să fim realiști, dacă mai stăm într-o chirie sau dacă mai avem un copil student, mai avem și un credit. Da, nu clar. Mai vorbim nu că mai trebuie să și mâncăm, să plătim și facturi. Da, mai ai nevoie și de alte lucruri. Mai ai nevoie și de
o carte, să poți citi o carte, să mergi la un spectacol, să poți ieși și într-o excursie. Pentru majoritatea românilor putem spune că este un lux mersul la o piesă de teatru sau la un spectacol. Da, din păcate așa este. De aceea noi ne-am gândit cum putem să facem astfel încât salariul minim să fie de 1000 de euro. Și se poate asta, etapizat, în 4 ani de guvernare AUR, poți să ajungi la acesta, plus să nu-l taxezi munca. Adică? Salariul poate să crească dacă angajatorul nu este copleșit de taxe. Și atunci, și nici tu, ca om care produci, nu ești copleșit de taxe, ai acces la un salariu mai mare. În loc să plătești 47% până la 60%, de fapt, cu toate celelalte de accende și TVA și restul, din tot ceea ce muncești tu într-o lună, să dai 60% e mult. Ai putea să dai maximum 25%. E, se poate asta? Se poate. Contabilicește. Dar nu se afectează bugetul de stat? Nu, pentru că taxezi în partea cealaltă, acolo unde cei care produc mult nu plătesc deloc astăzi și atunci se echilibrează. Și automat sunt ajutați. Plus că cei care vor avea peste salariu minim vor avea un impozit firesc, adică nu doar pentru cei cu salariu minim vom opera acea reducere de până la 25%. Ca să se poată aduce nivelul de viață la o normalitate. Poate trăi tot românul cât de cât decent. Asta este prima țintă. Noi am vrea să-l aducem pe tot românul la prosperitate, adică să poată să se îmbrace decent, să poată să locuiască în condiții optime, să poată să aibă un concediu acolo unde își dorește. Sigur, nu neapărat în Dubai. Așa. Să poată să-și educe copiii așa cum merită, să poată să se distreze dacă are chef, să se ducă și la un spectacol și la un concert, să cumpere o carte. Pentru toate acestea trebuie bani. Banii există. Și poți să faci și mai mulți bani în România. Că ai cu ce. Ai de la Dumnezeu dat. Numai trebuie să gestionezi cum se cade. Adică să fii gospodar, să nu fii un bandit, să intri la butoanele puterii și să le folosești numai în beneficiu tău. Că atunci nu poți să le dai și celorlalți. Rămâne doar pentru tine. Nu-i corect. Județul Hunedoara este recunoscut pentru turism. Să nu uităm că la urma urmei cetățile dacice sunt aici în județul Hunedoara. Așa este. Cum vom face cu turismul? Pentru că România are atât de multe de oferit. Are munte, are mare, are delta. Suntem mai mult decât binecuvântați de Dumnezeu cu tot ce înseamnă turismul. Așa este. Cum reușim să le punem în valoare? Întâi de toate, cred că trebuie, nu cred, asta urmărim să facem. Aici să este investim un punct foarte important pentru dezvoltarea României. Da. Și noi considerăm că turismul este o carte câștigătoare pentru România, așa cum și agricultura poate fi una, și reindustrializarea pe seama bogăților naturale poate fi o alta. Dar acum la turism. Noi vom investi masiv în cercetarea istorică. Dacă Grecia face turism, e colosal, da, cu artefacte și vestigii pe care le știm, da? Știu să creeze o poveste. Da. Noi am putea să facem mult mai mult pentru că avem mult mai multe. Din păcate, noi nu am investit deloc în cercetare. Iată aici, da? Sunt cetăți dacice, cel puțin 20-25, descoperite și necercetate. Le-au pus pământ la loc. Pentru că nu au fost fonduri. Când au fost fonduri, că au mai fost, de exemplu, la Sarmiță Getuza, nu? Da. Banii aceia au fost stocați pe tot felul de chestii, pe pază, pe întreținere, pe nu știu. Nu s-au băgat în cercetare. 4 milioane de euro. Grav. Și trebuie și omul potrivit la locul potrivit și fonduri alocate și vom scoate la lumină atâtea lucruri de văzut pentru străinii care sunt în căutare de turism istoric, încât numai șosele bune să avem și aeroporturi. Aici este o altă problemă. Da. Aici este o altă problemă destul de gravă în momentul de față. Mobilitatea în România trebuie rezolvată și ea. Ar trebui ca românii să fie uniți de la sud de la nord la sud și de la est la vest prin autostrăzi. Noi n-am reușit să facem nimic în 3 decenii, mai bine de 3 decenii de la căderea comunismului, că am făcut câțiva kilometri de autostradă.
N-au fost bani? Au fost bani. Dovadă că am plătit 1 miliard și ceva de euro pe autostrada Bechtel, care nu s-a mai făcut. N-au fost bani? Păi cum am dat noi 1,5 miliarde pe 120 de milioane de vaccinuri pe care nu le-am folosit? Sunt bani. Problema este cum îi gestionezi. Trebuie oprit furtul și trebuie de asemenea gândit gospodărește. Care sunt prioritățile? Unde trebuie să bag bani ca să producă bani? Și, mai mult decât atât, trebuie regândite toate celelalte mecanisme ale statului. Dacă noi vom face mai mulți bani, dar vom cheltui la fel de mulți bani pe întreținerea unui stat supradimensionat, cu foarte multă funcționărime care nu produce nimic, nici un pic de plus valoare, taie frunză la câini, este alcătuită din clienți politici, din oameni cu carnet de membru de partid și asta este singura lor calitate. Scoatem acești clienți politici. Acești, cum se poate găsi o formă de salarizare, da, spre exemplu, să fie salariile în funcție de rezultatele pe care le au la locul de muncă? Sigur că da, asta ar trebui făcut. Ar trebui întâi de toate la urma urmei salariul să fie bazat pe funcție neapărat, să fie bazată și pe rezultatele pe care le ai în urma funcției. Trebuie pe care un sistem de evaluare, ca să vedem o dată. Doi, trebuie redusă birocrația. Și asta se face odată prin eliminarea unor instituții de stat care se dublează, se triplează, nu au niciun rost, prin restrângerea unora care sunt absolut lățite. Păi gândiți-vă, ANAF are peste 40.000 de angajați. Vi se pare că e normal? Nu este. Nu e normal. Bun, mai putem reduce de acolo? Mai putem. Și sunt și alte instituții, da? Prin reducerea numărului de parlamentari care, atenție, de a la... A fost totuși un referendum. De la, da. Dar românul a rămas s-a exprimat. S-a exprimat și a spus, domnule, vreau 300 de mii, 300 de parlamentari. De la 466 de azi, la 300, nu înseamnă doar lefurile de parlamentari care sunt undeva în jur de 2.000 de euro de parlamentar. Înseamnă cabinete, mașini, bani de funcționare a cabinetelor, angajați, toți în jurul acestui parlamentar. Ei, dacă tăiem 166 de parlamentari, de fapt tăiem o felie mare din bugetul alocat pentru funcționarea Parlamentului, care poate funcționa foarte bine și cu 300. Că nu suntem așa o țară de mare încât să avem cei mai mulți parlamentari din Europa. Nu? După aceea, un guvern suplu, nu un guvern de 28 de ministere, de 20 de ministere, de 18 ministere, ci de 12 ministere. 12 ministere. 12 ministere, 12 domenii vitale și restul agenții, secretariate de stat. Apropo, 12 miniștri, 50 de secretari de stat, nu 200 cât sunt acum. 200 la care, v-am spus, vine personal, vin cheltuieli de cabinet. Cheltuieli adiacente, de întreținere. Bun. Reducem Parlamentul, reducem guvernul, reducem instituțiile de stat care nu și-au rostul, se dublează, se triplează, încurcă, nu folosesc. Reducem, de asemenea, administrațiile publice locale ineficiente, cele care nu se pot întreține. Dacă tu ai o comună, cum e bătrân aici în județul dumneavoastră, care are 200 de locuitori, cum poate ea să plătească un primar, un viceprimar, un consiliu, alți angajați? Cum poate? Numai dacă este subvenționată, da? Da, ăsta este un exemplu extrem, poate, deși nu e unicul. Din păcate, în momentul de față, sunt foarte multe comune. Cu câteva sute de locuitori, da, 1.000 de locuitori. Foarte puțină populație. În mod normal, nu se pot, eu sau știu, de popula statele. Exact, nu se pot eventual repopula sau dacă nu comasa. Două lucruri putem să facem. Întâi de toate, comasăm comunele astea care sunt prea mici. Da. Și al doilea, da, sigur că da, prin programe speciale de agricultură, de industrializare a agriculturii și nu doar, că aici sunt mai multe ramuri, da, putem să aducem din nou oamenii la sat și putem renaște satul românesc. Avem în programul nostru asta. Dar ce voiam să spun este că
Este foarte important, din nou, agricultura să fie pusă la loc de cinste. Pentru că în momentul de față nu mai putem spune că avem acel țăran tradițional român care să facă cu drag și pasiune munca de la țară, ca noi să putem mânca sănătate la urma urmei, pentru că un produs cultivat la țară e o sănătate curată. Mai sunt țărani. Revin asupra subiectului, dar să închei cu administrația publică locală. Și lăsăm în satele unde sunt mai puțini oameni, dar au nevoie de cineva ca să le asigure serviciile publice. Lăsăm un om, doi, cu tehnică adecvată, cu computere, cu legătură la administrația comunei, județeană și mai departe, ca să-i ajute pe acești oameni. Deci nu îi lăsăm de izbeliște pe oameni. Chiar, și nu îi obligăm să meargă zeci și sute de kilometri ca să-și rezolve problemele. Avem soluții și pentru astea. Despre țăran. În primul rând, da, avem mai puțin țărani, n-au dispărut cu toții. Din fericire. Din păcate, sunt într-un număr prea mic și într-o continuă scădere. Pentru că dintre cei tineri, nu mulți mai vor să muncească pământul, pentru că văd că e ineficient. Nu este productiv, din punct de vedere financiar, pentru că ei duc foarte munca grea. Prețul pe care ei îl obțin este foarte mic și există acel mare deranj când văd pe rafturile magazinelor prețurile ridicate, dar dacă le creez condiții, final. Le creez depozite unde pot să-și ducă fructele și legumele și să nu mai umble ei după rețele de vânzare, ci să le asinguri vânzarea acestor produse. Dacă să se creeze un lanț. Le dai scutiri de taxe și impozite, dacă le oferi un preț corect pe litru de lapte, pe kilogramul de mere și așa mai departe. Dacă faci anumite lucruri pe care toată lumea le reclamă de multă vreme, de lucruri de bun simț și care în alte state se fac, de aceea agricultura Franței, de pildă, sau a Olandei, sau sunt înfloritoare. Iar la noi, o țară cu un pământ atât de bun, cu o tradiție agricolă atât de veche, cu suprafețe arabile atât de mari. Dar care pe zi ce trece sunt ocupate de străini? Sunt ocupate de străini, sunt multe lăsate pârloagă sau sunt folosite dimpotrivă într-un fel care dăunează mediului și ne dăunează și nouă ca români. Mâncăm prea multe chimicale. Da. Și ar trebui și aici umblat, încurajată agricultura asta bio. Nu poți să te lipsești de agricultura clasică, extensivă și intensivă, dar trebuie să mergem și pe zona asta de bio. De altminte, sunt fonduri europene și există și niște termene. Noi până dar în 2030, aici nu prea suntem noi fruntași la ce înseamnă accesarea fondurilor europene. Care considerați că este vina în momentul de față de nu reușim să accesăm fonduri, nu reușim să scriem proiecte? Să știți că de cele mai multe ori proiectele sunt blocate în România, nu în altă parte, de către autorități române, care fie nu înțeleg, fie interpretează, fie din lene și din incompetență creează tot felul de bariere. Eu am rămas absolut stupefiat când, cu ceva ani în urmă, cred că erau 10 ani, în urmă am fost în Polonia și ne-au arătat polonezii cam ce conține un dosar de accesare de fonduri la ei. Câteva foi. Atâta erau. La noi sunt câteva dosare. Și la noi erau sute de pagini. Pentru fiecare nebunești căutând și luând avize de la tot felul de autorități. Deci înțeleg că ne punem singuri bețe în roată. Asta este principala cauză. În a doua cauză, să știți că și europenii spun, ai de primit 10 miliarde de euro. Da? Acum în tranșa asta. Dar nu o să te lase să accesezi cele 10 miliarde dacă tu, ca stat, știi să te bați pentru ele. Polonia a luat și 100% și a primit și bonificații, pentru că a știut să se bată pentru dreptul ei și a știut cum să facă accesarea fondurilor lesnicioasă pentru tot omul. Eu, care sunt un țăran dintr-o comună, din județul Iași, să zicem, da? Eu trebuie să știu toate mecanismele de finanțare europeană sau trebuie să plătesc în avans niște firme care să... Nu! Trebuie să mă duc la autoritatea română și spun, domnule, eu vreau să fac, uite, un solar de roșii bio. Mă puteți finanța? Sigur, există canal de finanțare pentru acest lucru. Ce îmi trebuie? Păi îți trebuie
acte dovitare că ești producător și actul de identitate. Atât. Bun. Și restul ți le facem noi și îți iei banii. Automat se creează o posibilitate de a accesa toată lumea fonduri europene. Pentru că în momentul de față putem spune că banul tot la bani trage și nu tot românul poate să acceseze fonduri europene, dar mai și reușim să pierdem startul, cum este acum și cu tranziția justă. 2021-2027, suntem în anul 2023 și încă nu avem ghidul finalizat. Ce e just? Ce este just? Dar aceasta este o foarte bună întrebare. Ținând cont de faptul că acolo 40% într-adevăr este pentru instituțiile statului, dar 60% este pentru mediul privat. Unde aici am putea, județul Hunedoara este unul dintre cele 6 județe din România care poate beneficia de aceste fonduri, culmea fiind disponibile aproape toate codurile CAEN, adică este o posibilitate de a înflori oarecum județul. Dar 2 ani de zile am pierdut. Chiar 3. Asta înseamnă că cel puțin 30% din acele sume de 500 de milioane de euro le-am pierdut. Din păcate, cred că asta se întâmplă și la nivel național cu ceea ce înseamnă fondurile europene. Absolut. Tot din cauza noastră, cum spuneți dumneavoastră, pentru că în loc să ne simplificăm munca, ne-o aglomerăm și facem hârtie la hârtie și ne punem termene dacă în 30 de zile ne expiră de la o instituție un aviz până reușim să-l dobândim, expiră altul și tot așa. Vreau să discutăm, domnule senator, și despre ce înseamnă, la urma urmei, creșterea familiilor în România. Avem o problemă cu natalitatea. Ce facem aici? Da, în condiții grele de viață e firesc să existe un declin îmbătrânit. Dar nu e doar cauza economică de vină pentru situația asta, pentru declinul ăsta demografic foarte accentuat, tot mai accentuat și care ne amenință cu dispariția poporului. Despre asta e vorba. Nu exagerăm cu nimic. Sunt și alte condiții care țin, de exemplu, de moralitate, țin de faptul că presa în general, industria de divertisment în special, comportamentele care sunt imprimate prin exemple nefericite, foarte vizibile la televiziune și așa mai departe. Toate lucrurile astea duc la o viață dezordonată, la o viață lipsită în care tinerii, de pildă, nu vor să-și asume responsabilități. E greu să formeze o familie, nu e ușor. Lumea fuge de asumare. Spuneau părinții îmbunătățiți ai Ortodoxiei că există două căi de desăvârșire, să zicem așa. Ori călugăria, ori familia. Poți să te mântuiești ori prin una, ori prin alta, dar la fel de grele sunt amândouă. Pentru unul poate să fie mai greu să fie într-o familie, pentru altul mai greu să fie într-o mănăstire. Dar păstrând ceea ce ai de schimbat, da, e greu să ai copii mici, să-i crești în mediul ăsta toxic, în... Sunt responsabilități mult mai mari. Să le asiguri cele necesare traiului zilnic și educației lor. Ai o răspundere mare și mulți nu sunt pregătiți să-și asume această răspundere pentru că văd în jurul lor că le este imprimat un alt fel de comportament. Trăiește-ți viața. Nu îți lua niciun fel de sarcină. Nu te gândi să muncești, că te poți îmbogăți repede. Uite, dacă joci la păcănele. Asta este un dezastru național ce se întâmplă. Este un fenomen extraordinar de dăunător. Sunt distruse familii și vieți în neștire prin acest cu jocul la păcănele, cu jocurile de noroc în general și cu pariurile. Veți vedea, dacă cred că ați văzut deja ca jurnalist, în toate județele. Nu cred că Hunedoara face excepție. Nu face excepție, este drept. Aceste stabilimente de jocuri de noroc, oricum s-ar pariuri sau cum vrem să le numim, dar sunt mai multe decât farmaciile. Și farmaciile sunt mai multe decât orice altă instituție. Da, este cea mai mare industrie, putem spune, cea farmaceutică. Este un popor bolnav de două ori. Odată fizic și odată moral. Trebuie să conștientizăm lucrurile astea, să nu ne fie rușine, să căutăm remedii, că totul sunt remedii. Totul pleacă de la asumare. Exact. Totul pleacă de la asumare și de la conștientizare. Dar revenind la întrebarea despre familie, care este extrem de importantă, dincolo de... Tinerii din ziua de astăzi nu-și mai permit o locuință. Aceste cauze, da, sigur. Noi, AUR, am depus în Parlament un proiect de lege care... prin care se acorda un împrumut cu garanție de stat de 30.000 de euro, deci
modest, da? Dar ca să înceapă să-și construiască o locuință sau să poată să-și ia un alt credit pentru o locuință. O familie nou întemeiată. Și acest credit ar fi fost șters, suportat de stat, cu fiecare copil apărut. La un copil, 10, la fiecare copil, 10.000 de euro. Aveai 3 copii, nu mai aveai datorie. Automat suporta statul? A fost respinsă propunerea noastră. A, că e populistă, a, că de unde bani? Nu, dar avem bani pentru tot felul de prostii. Avem bani pentru tancuri care ne vor veni peste 6 ani și ele sunt deja generație 2008 updatate. Da, model 99, dar generație tehnologică 2008. Adică în preistorie deja. Da? Și vin peste 6 ani. Când nu o să mai avem ce să facem cu ele. Bun. Da, deja nu mai luăm sunt la nivelul fregate, la care au fost luăm, achiziționate. Tot felul de avioane vechi și așa mai departe. Bă, fraților, opriți-vă din achiziția de armament tâmpit, așa, de armament vechi, pe care nici măcar nu putem să-l păzim la sol. Eu știu ce spun, că sunt în Comisia de Apărare a Senatului. Și vă spun, este o tragedie. Nu mai avem armată, nu mai avem, că trec dintr-una în alta, sunt multe subiecte. Da, sunt foarte multe, da. Revin la familie, să știți că mă pasionează lucrul ăsta. Da. Cheltuim mult pentru ceva ce nici măcar nu putem folosi. Și pentru ceva ce nici nu putem păzi la sol. Da? Bun. Revenind la familie. La ce spuneți? Când, la ce vă referiți când ziceți că nu le putem păzi la sol? Păi nu avem sisteme, nu avem sisteme de apărare pentru... Dacă vine cineva să ne bombardeze avioanele sau tancurile la sol, noi nu avem. Avem doar pentru anumite tipuri de rachete, avem acel scut de la Deveselu. Dar sunt și alte mijloace de atac. Noi nu suntem în stare să le păzim. Noi nu avem o armată competitivă. Avem 75.000 de cadre militare, din care mâine, dacă e război, ar fi concentrate 25.000. Asta nu înseamnă nimic, înseamnă o avangardă. Vă dați seama că avem mai mică armată decât orice principat român în orice moment al istoriei lui. Și care considerați că este cauza? Un stat național. Păi cauza este că s-a urmărit acest lucru. Să nu avem armată. Pentru că trebuie să aflăm cauza ca să putem să venim cu soluții la urmă. Trebuie să identificăm problemele. Toată lumea s-a bucurat că nu se mai face stagiu militar. Dar nimeni nu s-a gândit ce înseamnă asta. Bun, poate că era mult un an de zile, dar poți să-l lași 2 luni, 3 luni de zile. Asta propunem. Vă propuneți? Noi am propus să introducem stagiu militar de 3 luni de zile cu posibilitatea de a alege. Vrei să faci 3 luni de zile pregătire militară, să fii și tu bărbat, să știi să pui mâna pe o armă în caz de nevoie? Sau nu vrei? Ești tu așa mai sensibil, mai mimoză și atunci te duci și lucrezi 3 luni de zile într-un ONG. Dar lucrezi. Tot înseamnă o integrare într-o echipă la urma urmei. Exact. Dai ceva din ceea ce ai tu celorlalți. Devii, cum să spun eu, folositor social. Și dacă o faci asta la o vârstă potrivită, poate că îți rămâne în reflex și o să o faci pe mai târziu. Există posibilitatea să descoperi un adevărat talent nativ. Dar ne încercând, sigur că există posibilitatea să tai de tot această variantă. Ne uităm la Elveția și toată lumea spune, mai ales în contextul războiului din apropiere, zice, dom'le, trebuie să fim ca Elveția, noi trebuie să fim neutri. Păi da, nu ne permitem să fim neutri. De ce nu ne permitem? Păi nu avem nici economia, nici armata Elveției. O economie foarte puternică și o armată foarte puternică, în care toți elvețienii efectuează 2 ani de stagiu militar. Nu mai vorbesc, un an, cum era la nu mai vorbesc de Israel, care acolo nu se pune problema să nu faci armată nici așa, și femeile și bărbații. Da? Noi ne gândim dacă măcar 3 luni de zile am putea să facem stagiu militar. N-am făcut 10 ani de zile, n-am avut generații de soldați. Păi de unde se mai iei? Avem doar pe ăștia care sunt pe contract. E o mare problemă. Mă întorc la familie. Că da, pentru că din familie pleacă foarte multe lucruri. Și educația, cei 7 ani de acasă, da. Cheia este familia. Așa totul este. Se pornește din sânul familiei. Ajută-l pe român să-și facă o familie, să aibă curajul să-și facă o familie, oferindu-i acces la un acoperiș deasupra capului, la o mașină cu care să-și transporte copiii, că acum nu mai este un lux.
o mașină. O mașină este ceva foarte necesar. Da. La rechizite și uniforme, la... Ați adus în discuție uniforme, să înțeleg că face parte din platforma pe care dumneavoastră vi-o propuneți? Sigur. Reintroducerea uniformelor... Sigur, da, este o propunere făcută în mod explicit în programul nostru de guvernare. Sunt foarte mulți copii care în momentul de față se simt stânjeniți când merg la școală. Întâi de toate, pentru că uniforma îi pune pe toți în același rând. Vor fi diferențiați numai prin modul în care vor învăța, prin modul în care se vor comporta. Așa cum era și pe vremea mea, de pildă. Și nu era rău. Odată. Deci cei săraci și cei bogați nu vor fi diferențiați prin felul în care se vor îmbrăca și își vor pune brizbrizuri pe ei. Și doi. Contează enorm de mult la ce înseamnă viitorul psihic a acelui copil. Bineînțeles, că de aici a caracterului, a atitudinii. Și bullying-ul și toate celelalte. Exact. Doi. Uniforma ajută la crearea unui sentiment de apartenență. Eu dacă sunt la o școală bună, sunt mândru că am acea uniformă pe mine. Și voi face tot ce pot ca să cresc prestigiul acelei școli, nu? Sigur, toată lumea se va bate atunci să fie la o școală cât mai bună, să aibă o uniformă de care să fie mândru, da? Și apoi, și nu în ultimul rând, introduce un element de disciplinare. Când ești cu o uniformă pe tine, nu te poți comporta oricum. Și te vede cineva. Pentru că ești identificat. Ăla e de la școala cu tare. Ești identificat. Exact. Da. Și comportamentul îl modelează. Copiii nu sunt vinovați că o iau razna. Noi suntem vinovați că nu avem grijă ca ei să crească drepți. Trebuie să creăm toate instrumentele necesare ca ei să crească drepți. Să crească cu dragoste de carte, cu respect pentru dascăli, cu ideea de performanță, cu ideea de meritocrație, să le cultivăm toate lucrurile astea zi de zi în sistemul de educație. Ca altminteri, cum vrem noi să avem o societate de mâine performantă, prosperă, demnă? Nu. Dacă nu vom face generațiile astea noi să crească drept, vom avea parte de o țară din ce în ce mai bicisnică, mai disprețuită și din care vor pleca tot mai mulți oameni. Ne aflăm în ultimele minute din emisiune și vreau să-mi spuneți ce înseamnă aur pentru dumneavoastră. Păi aur este unul dintre proiectele mele de suflet, poate cel mai ambițios cu putință. L-am fondat împreună cu George Simion și alți colegi în 2019 și Dumnezeu ne-a ajutat ca roadele muncii noastre să se vadă foarte rapid. Am intrat după un an de zile în Parlament cu 10%. Astăzi suntem cotați în funcție de casele de sondare și de comanditar cu procente de până la 27-28%, unele mai dau și 22-23%. În mod real, noi suntem undeva în jurul a 30% fără diaspora, care nu este sondată astăzi, dar suntem într-o tendință de creștere. Vom crește și mai mult și avem toate șansele să luăm peste 50%, chiar dacă pare de neatins, există această șansă, pentru că tot mai mulți români se trezesc la realitate, văd că există o șansă, există o formațiune politică să le slujească interesul și că această formațiune, pentru că această formațiune să reușească, e nevoie de implicarea lor, e nevoie de ajutorul lor. Deci înțeleg că bazinul căruia se adresează aur este a tuturor românilor. A tuturor românilor și în egală măsură celor care și până acum și-au exercitat dreptul de vot, cât și celor care nu au votat pentru că nu au mai avut încredere și au fost scârbiți de viața noastră politică. Noi acum am recâștigat încrederea multor români și sperăm să-i aducem în număr mare la vot și în număr mare de partea noastră. Deci să înțelegem că aur înseamnă familie, aur înseamnă patrie, aur înseamnă credință și aur înseamnă libertate. Da, toate acestea și încă multe altele, dar aceștia sunt pilonii fundamentali ai doctrinei noastre, pentru că cei patru piloni, pentru că în orice construcție avem nevoie de patru piloni. Da, și pentru că ele sunt cu adevărat, cum să spun, fundamentale pentru poporul român, dar cred că și pentru alte popoare. Nu, este român. Baza oricărui popor. De poate aici noi am uitat românii, că de fapt noi facem parte dintr-o familie care este patria noastră.
și cu credință și cu libertate putem să reconstruim și putem să facem lucrurile să fie într-o direcție bună. Ca asta ne dorim cu toții, să trăim în prezent frumos, ca să ne putem bucura de un viitor strălucitor. Dacă am uitat, putem să ne reamintim acum. Dacă n-am știut, o aflăm și o facem. Vreau să vă mulțumesc mult pentru că ați reușit să vă rupeți câteva minute pentru noi, pentru că știu că aveți un program foarte încărcat în această perioadă și vă reașteptăm aici la noi în județul Hunedoara pentru a mai discuta și pentru a vedea cum reușim să găsim soluții. Pentru că, la urma urmei, trebuie să învățăm un lucru în viață. Avem tendința de a ne axa pe probleme, nu pe soluții. Da, așa este. Și cred că dacă reușim doar să identificăm problemele, dar să nu rămânem să le percepem doar ca pe niște probleme, să căutăm soluțiile, putem să mergem înainte. Am venit cu drag la dumneavoastră, o să revin de oricâte ori va fi posibilitatea și va fi nevoie. Eu v-am mărturisit și înaintea emisiunii că județul Hunedoara mi este foarte drag, foarte apropiat, îl cunosc foarte bine. Este, să zic, al doilea ținut de suflet al meu după cel în care m-am născut, județul Bacău. Ca așa a evoluat viața mea și m-am legat de locurile acestea și de oamenii de aici. Sper din toată inima să putem face binele dorit, sperat și țintit atât de hunedoreni cât și de toți ceilalți români. Vă mulțumesc mult că ați fost astăzi alături de noi. Vă mulțumesc și dumneavoastră celor de acasă. Și nu uitați, în viață este foarte important să zâmbim, să iubim și să fim fericiți, trăind o viață frumoasă. O zi bună! La revedere!